Eu sunt Adiță și am revenit cu un nou episod din Time League Soccer 2016. Bun. Dacă mai țineți minte, în primul episod am făcut niște transferuri și niște ăștia și echipa noastră a rămas Neymar Junior, Messi, Bale, Navas, Kroos, Rakitic, Alba, David Luiz, Pepe, Dani Alves și Cech în poartă, capitanul nostru. Bun. Și să dăm drumul la meci, să facem transferuri. Ce mai este? Ce mai de transferat? Da, deci mai am nimic interesant transferuri. Bun, și să dăm drumul la meci, să vedem, jucăm acasă, stați un pic să verificăm dacă jucătorii sunt obosiți. Neymar e obosit, nici Messi, nici Bale, nici Navas, Kroos, nu e nici el. Sper că niciun jucător nu e obosit. Ok, bun, mai să dăm drumul la meci, să nu mai trage de timp. Și echipa cu care jucăm este pe locul 8. Va fi eu zic că va fi un meci foarte, foarte ușor. Să vedem, bun. Așa, arată echipa noastră. Și sonor m-a spus că nu dau numai sonor pentru că se va auzi peste mine. Messi aici, Messi. Acolo Messi recuperează foarte bine înapoi. Neymar acolo. Neymar scapă mingea. Nu e nimic. Un început prost pentru noi. Bun, Kroos accelerează. Dintre lui Messi, Lionel Messi șută! Dar un șut foarte slab. Din păcate. Nu este nimic. Alba pentru Messi foarte bine acolo. Că e foarte slab. E rănit. Nu se preface. Adică îl doare, nu știu. Bun. Acolo contraatac foarte bine echipa adversă. Stai, apăr, bă, ce gol, bă, gol. Mă jur, nu știu cum. Bă, ce frumos. Deci a stat până a venit mingea în el. Deci, doamne, ce putar avem și noi. Deci acolo Dani Alves, Pepe, Kroos, accelerează Kroos și un tackling foarte bun, Kroos pentru Messi pentru Bale, accelerează Bale, n-are, pierde Bale, aici, vedem, aici este 1-0 pentru adversar Messi, dar este nu offside Messi. Să cunosc să ne deranjeze. David Luiz pentru Neymar Junior pentru Bale este singur cu portarul Bale. Un șut foarte slab. Iarăși. Acolo. Un șut! Ce șut al lui Bale, dar peste poarta, din păcate. Recuperare foarte frumoasă, dar s-a grăbit să șuteze, dar era bun șutul dacă era pe poartă. Adică nimerea poarta era un gol. What the fuck, lag. Nu știu, dar am uitat să opresc Wi-Fi. Sper să nu primesc publicități de alea. Acolo Cech. Pasă pentru Navas nereușită. Era fault. Și roșu, bă, ce faceți, mă, bă, ce, așa, apără, mă, și tu, azi mâine, așa, out.
Ăsta face pe fundal este nepoata mea, plânge, dar nu e nimic, nu știu ce face. Așa. Bun. Și se vede face și o schimbare. Uita, lui pe Alba Ivanovici, locul pe ba pe Sanchez, Lucros, așa avem nevoie de viteză. Bun, și Boboc facem așa și gata. Sanchez, Navas are o viteză foarte bună, foarte mare Navas acolo pentru Alba, Alba pentru Neymar Junior, ce pasă, dar ce pasă, Sanchez acolo, driblează Sanchez și va șuta, ce șut e ăla, bă, ce șut, dar șut deci că ne-ai mâncat o viață întreagă. Ce-a fost? Deci că a fost bombă. Bine, acolo Messi atacă, Messi și este pe lângă poartă. Doamne, pe ce nu am fost ușor pe locul 8 și văd că ne conduce până acum, dar eu zic că vom reveni. Să vedem aici Messi, bă, Messi, accelerează, mă, Messi, șut și gol! Lionel Messi, bă, portarul mai avea un pic și ne dădeam una măcău, că să fim serioși. Noroc că Messi nu era aproape, pentru că îi dădeau una măcău și primea roșu, ușor roșu. Bun, ce gol, aproape să ducă în out. În out de poartă. Și parcă este o schimbare, n-ai făcut după asta un pic. Face și patrea acolo, Bale, acolo primește o minge foarte bună, Bale, pentru cine trimis, mă? Alba, hai viteză, hai Alba. Bun. Alba, hai mă, Alba, încerc o pas acolo pentru Neymar Junior, Neymar, Sanchez, iar este singur Sanchez. Mamă, ce meci greu. Ăsta chiar e un meci greu. Sau că echipă după locul 8. Ok, haide și tocmai acum ca bateria mea să se descarce. Da, ce bună e bateria. Și-am lag, bă, Garcia! Hai să bat piciorul, picioaca, nu piciorul, bă, eu nu mă știu. Haide, mă, hai mă. Și azi ar putea să mai apară și un episod de Critical Apps, dar nu vă promit, dar s-ar putea. Tu m-ar putea că să cautezi și tu, frate, lui e bun. Nu, de 2 minute, mă, dar trebuie meciul ăsta. Nu, așa, și este penalti, băgam eu și toată cioaca. Arbitru, mai le dea și golul, dar nu mă juc mintil. A fost la minge, mă. Nu am l-a atins pe jucător sau pe mingea. Fuck. N-am putut să apar acest penalti, chiar dacă ne-am dus pe partea de s-a dus unde s-a venit mingea, dar cec al nostru se pare că el s-a pus în cur, decât ce să mănânce o șaurma sau ce. Deja am cam enervat echipa noastră. Avem un frângere foarte frută și de pe locul 1, tot pe locul 1 suntem, avem noroc. Nu acela transferuri, că mai avem timp să mai jucăm un meci. Ăsta italian Song, Song, mi-ar place Song, dar nu.
Păi, ce jucător bun, bă. Păi, ești ok. Așa să vedem echipa pentru meciul. Echipa după locul 3 va fi așa. Aici Navas, mijloc, acolo Carlos, aici Garcia, ăsta nu știu mai Messi. Echipa asta va fi așa, Messi îl păstrăm ca pentru, să vă spun eu, ca pentru atac surpriză sau jucător surpriză, nu știu cum să spuneți. Așa. Și să un pic, să așa, să mai club de mai aici. Și să îi antrenăm pe jucători buni, îl antrenăm pe domnul Cec. Bun, antrenăm de 2 ori. La 92 overall, ok. Sper că bine. 93. Și acum pe domnul David Luiz. Attacking from TFS ăsta. Ok. 84, bun. Daniel Alves data viitoare. 11 minute, ce să spun. Hai să intrăm un pic și la training. Să zic că jucăm un pic cu jucătorii, dacă unde era mai club și training, unde era mai ăla. Uite, training, așa. Asta așa, fiindcă aici să ne antrenorul ceva, ne antrenorul un pic așa, bun, haide. Dumanez, pasă pentru Neymar Junior, ia mai Neymar. Neymar. Așa, bun. Garcia. Neymar, hai mă, Neymare. Acolo. Bale! Bă, da, și tu, Bale. Acolo, Navas. Păi de check. Acolo, Bale. Șutează și ăsta gol. Măi, haide. Să facem așa. Pong. Uite că te geană mici. Fac. Minge prea lungă. Capun. Cam asta a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și mai vreți să mai vedeți episoade de Dream League Soccer 2016. E ora 7:52 și am urmat de aici. Trebuie să închid șoc. Bateria mea e aproape moartă. Cât e? E 13%. Na. L-am încărcat, pun un video să editeze, să randeze și îl urc pe YouTube. Dacă e mai târziu, nu știu. Și m-a spus, s-ar putea să apară și un episod de Critica Lab. Deci nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți să mai vedeți episoade de Dream League Soccer 2016 și să vă abonați dacă n-ați făcut-o ca să intrați în familia noastră mică, dar se va face o familie mare, așa bun, deci bye bye.